În minutele următoare o să vă prezint o aplicație prin care puteți să faceți bani jucându-vă pe telefon. Da, jucându-vă pe telefon. Nu uitați să dați un like la acest video și subscribe pentru a fi la curent cu videoclipurile pe care noi le postăm și să învățați mai multe metode prin care puteți să faceți bani online. Deci, după cum puteți vedea, acest website a plătit în jur de 12 milioane 500 de dolari până în momentul de față și este în continuă creștere. Este o aplicație gratis care dumneavoastră descărcați pe telefon, selectați genul de joc, după aceea o să vă recomande anumite jocuri, printre care e posibil să aveți și jocul dumneavoastră preferat. Da? Și acum vine întrebarea, de ce m-ar plăti pe mine cineva să mă joc? E simplu, asta și în momentul de față rulați reclame în timp ce vă jucați, numai că de data aceasta, având aplicația instalată, dumneavoastră câștigați prin vizionarea acestor reclame. Da? Nu trebuie să dați click sau să vă înregistrați pe anumite site-uri sau să descărcați aceste jocuri. Tot ce trebuie să faceți este să vizionați reclama, o ignorați, treceți mai departe și vă jucați. O să fiți plătiți în unități, un fel de puncte, pe care le puteți transforma în bani. După cum v-am spus, suma aceasta este în continuă creștere, de cei încă plătesc persoanele care folosesc această aplicație și care joacă jocuri prin intermediul ei. O chestie tare este că au și o tombolă săptămânală la care dumneavoastră vă puteți înscrie și câștiga bani cash, console, anumite gadgeturi și telefoane, din câte am văzut în ultima vreme. Puteți juca alături de prietenii dumneavoastră, concura cu ei, aveți un chat incorporat în aplicație pe care puteți folosi, aveți și turnamente în care puteți să concurați cu prietenii dumneavoastră. Da? Acum să vedem niște feedback-uri, niște comentarii de la utilizatorii care folosesc această aplicație. După cum spune, să vedem, Melanie spune că a avut oportunitatea să joace și jocuri noi și să câștige prin pricina acestora. De asemenea, a găsit și jocurile ei preferate în această aplicație. Tot ce rămâne să faceți este să verificați jos în descriere numele acestei aplicații, o să vă pun și link-ul. Spor la bani și ne vedem data viitoare!